Șunca Serrano. Atenție, urmează două trepte. Aveți grijă când coborâți, să nu cumva să treceți ceva. Aici, vă rog, atenție la trepte. Ah. De ce vine, acum ne spune Giuseppe, de unde vine numele de Serrano? Da? Deci în apropiere se află un lanț muntos numit Serrania. Când acest drum conducea, care trecea pe aici, conducea spre munți, aici Serrano. Numele de la lanțul muntos în apropiere. Vedeți aici, vă rog, că vine o mașină chiar pe drumul de care stați în anul. Sí, no, nosotros realmente tenemos un convenio que el otro día está comentando. Entonces, en los años 80 te lo compró el gobierno, que era el banco, tanto los Borges, ¿no? Sí, sí, San Francisco de Borja. Realmente los Borges tienen una historia y es personas que han importante. Vamos para... Se ne oprim un pic aici. În sfârșit, în centrul avem pe Parisul Papă Borgia, Alexandru Alexandru, în centrul de era în vârșul centrului mai apoi,
La plaza de la Virgen. María del Mar, ven mi amor. Ven a hacer una foto. Această mă rog ceva pe pian. Ce merge în față?
10%. Scria pe ușă acolo. Vamos quando fechar as pessoas. Eu le fac prin șantier. Mergem pe șantier, nu? Primim aparate, pentru că altele biserică nu putem aplica tariful, să primim aparatele acestea în urechi. Aparata să vorbesc aici mai mult. De aparate. Acum vedeți poarta aceasta foarte frumoasă, care e de secolul al XVIII. Am avut cea mai veche poartă, asta e cea mai nouă și după aia o să vedem poarta apostolului, care am fost mai devreme. Să mergem, domnilor. În interior se află potirul Sfântul Sfânt Graal, unul dintre ele, că știți cum e cu istoria bisericii, despre care se spune că ar fi fost vasul în care a curs sângele lui Hristos de pe cruce și de asemenea ar fi fost folosit la cina cea de talie. Aici e Sfântul Graal? Focalul Sfântului Graal. Să se închidă papă. Da, zice că nu ne mai dau auriculare, că pot să vorbesc tare, că nu mai... Papa Pius și papă. Să vă puneți voștri aici. para que se cumplan tus designios de salvación. Por eso, Señor, nosotros llenos de alegría, te aclamamos con los ángeles y todos los santos, diciendo: Santo, Santo, Santo es el Señor, Dios del universo. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria, hosana en el cielo. Bendito el que viene en nombre del Señor, hosana en el cielo. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiquen estas donas con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual nos iba a ser empleado voluntariamente aceptado como pan, dándole gracia de Dios y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed de él, que será entregado. Veniți puțin aici, că ne-ați spus în ceva interesant și eu. Lăsați aici, avem un exemplu. Deci, o să vă nu este ventilatorul, este cei deasupra, glumesc, bineînțeles.
parte. Dacă ne uităm aici, subiectul care este aici, ideea este așa, dacă nu se crește nici măcar pe contul motiv, demonia abia așteaptă să dea sufletul, uitați în spate. Dar știi că voia a foarte mult de asta, cele în capitanii și asta, aici rămâne în greu. Deci ați văzut, da? Și acum să vedem că după aceea la acumă de comunalită, care este așa numită. Cioè, il dipinto in fondo non è granché il pittore locale, ma Elia. Ma questi due sono di Goya. Questo è Dio che per care depindea de regatul de Aragon. Întreținea relații cu regatul de Aragon. La ciudad de prestó dinero para ir a la guerra contra los zombies. În 1238. Așa, mai ideea este că în acel moment, în 20. Iar acolo e fecioara cu pruncul și înger, cu București, cu Iban, cu Iban, partea aia cu Iban. La comune non si accade nulla. Questo me la guarda la fai. Deci vedeți acolo. Mai jos sunt cei 12 apostoli. Poarta e tipic gotică, am văzut așa, dar poarta romanică, cea mai veche, în partea 8, asta e a doua, care e gotică.
Aquí todo el mundo pasa. Până în 1960 a fost viața de periție a orașului. Aici la mare, aici există o tradiție a broderiilor. Suntem toți? La 10 minute ajung? Până la 10? E ok? Vă spun, ajung 10 minute. La 23, cine nu vrea rămâne acolo? Unde e, da? Păi ne întoarcem pe ei? Ne întoarcem tot pe aici? O să ne întoarcem pe un drum ușor diferit. Ia uzi, Pedro! Dar dânsii să stea acolo unde le-am spus, la capătul drumului Dar nu Elvi. poate să stea? Nu, acolo unde le-am spus să stea. La capătul drumului Elvi, acolo, de acolo. Aici aveți o bijuterie a Art Nouveau sau modernismul spaniol. Asta e piața. Asta este piața de renovare, de frumos.
să vedem o biserică care se numește Santos Juanes. Ce înseamnă asta? Sfinții Ion și nu Sfântul Ion. De ce sunt Sfinții Ion? Pentru că e dedicat ambilor sfinți, Sfântul Ioan Botezătorul și Sfântul Ioan Evanghelistul. Biserica e din secolul al XIV-lea, dar în secolul al XVII-lea a fost modificată în stil baroc și vedem pe ambii Sfinți Ioan acolo. Vedeți cu stânga și dreapta, familiile lor. Da, iar aici, în spatele nostru, este un edifice excepțional, din secolul al XV-lea, care este bursa de importare. Orientamientul para la parte que explica mi lado. Toate demonstrat porturile de la Atlantic. Nu rămâne ultima. De aici, iarăși, vedeți foarte bine fasada, una dintre fasadele edificiului modernist, care este Mercado Central. Frumoasă, nu? Din nefericire în renovare. Dar chiar dacă nu au venit, rămân cu Isabel. Și poți să mă gândesc, doamnă, și dacă se merge cu piciorul la tot la altul, care să mergem. Asta este Santos Juanes, cum spuneam, cei doi Sfinți Ioan. Secolul XIV, respectiv secolul XVI-XVII, tot ce vedeți baroc. Aici vedeți că are chiar și niște ziduri de apărare. Da, acolo e că dacă vrea să oprește acolo. Bun. Deci din patio, de aici, puteți să vedeți. Numai de aici, uitați-vă, se vede foarte bine partea gotică. Nu putem intra mai mult, că aici este ieșirea, dar puteți să intrați până aici să vedeți, e foarte frumos. E o curte cu portocali. Cu portocali? Intrați până aici, vă rog. Practic nu trebuie portocali. Nu pentru portocali, ci pentru structura gotică pe care o putem vedea de aici. El nu știe de gotic? Uitați-vă sus. Cu gargui, după cum vedeți. Da? Somos 15 Uite, podemos da. entrar, ¿eh? Somos 15, se puede entrar por detrás, por aquí, ¿no? Nu, nu vom să intra. Ah, vale, vale. Van a ver un poco Vale, de vale. la... 15 es lo máximo que debe entrar. Cine vrea să vadă curtea merită, să știți, se vede foarte bine structura gotică, chiar din prag de aici. Uitați, faceți doi pași și vă uitați încolo. Uitați. Iar ferestrele alea sunt în ca pe mine. Acolo e și un de maură la fereastra. Noroc, faceți schimb. Bun. Acum să mergem, vă rog. La inima lui Iisus. Și acum ne întoarcem ca să luăm pe domnii care au rămas acolo. E niente. Questo vi posso dire. Ăsta mică o obosit. Nu, îl doare burtica așa. Aoleu, dar de la ce? De la dulce. De-a plăcut. Bun. Și aici avem tot bursa din spate. Uitați-vă și aici. Uitați-vă. Cel mai bine e să faceți fotografii de aici.
Asta e tot burta din spate, are mai multe intrări. Aia a fost fața. Vedeți că are decorațiuni foarte frumoase. Asta ce se numește... Lonja înseamnă burtă în spaniol. Lonja. Aici trebuie să mergem numai drept. Sí, porque ahí empezó. Genau, alle geimpft. Unde? Acolo unde se întâlnesc, acolo ne întâlnim cu ceilalți, că de urmă spre loc. Bă, dar pute pe aici canalul mort. No, sí, y faran grups també depenent de l'idioma que parlen. Pardon? Ja. Asta este Abația San Martin. Sfântul Martin este un sfânt din Tours.
dar care a ajuns până la urmă călugări la Esztergom, în Ungaria. Este sfântul care este prăznuit de catolici, care este, mă rog, are o imagine standard, ca să spun așa. El este călare, reprezentat pe cal, uitați-vă aici în stânga, tăindu-și mantia și dându-i jumătate din mantia unui sărac. Uitați-vă aici în medalion. Biserica e gotică. Să vedeți legătura gotică cu gardei în spate. În spate vă indicați în barou. Este Palatul Marchizului de Dos Aguas, care este acum Muzeul Național de Ceramică, care are o fațadă deosebită. Cutie. Mhm. Fântâna din spate. Wow. Făcut așa. Está todo complicado.
bancos, compañías de seguros, realmente nos hicieron para apartamentos. Eso ha sido una zona de edificio. Asta este piața primăriei, la primărie este serviciul serviciu, servicii mai încolo. Vedeți că sunt edificii foarte interesante. Ele sunt ridicate la începutul secolului al XX-lea. Inițial au fost birouri. Aici se mai spune, aici mai sunt toate manifestațiile, demonstrațiile aici, de primărie. Acela este primăria, din partea dreapta, că la drum mergem la primărie. Da. Avem ce vedeți. Fue un miembro del Parlamento en el siglo XV y bueno, era la capătul străzii acolo, pe edificiul din partea aceea, ce vedeți aici pe fundal, este Costa. Edificiul ăla care e turnul ăla cu toate ăla din dreapta, de acolo, să vedem că ne apropiem. Iar în dreapta este primăria, care este de la 1840, s-a modificat fațada la începutul secolului al XX-lea. Bun, profitați să faceți fotografii ale primăriei din unghiul ăsta. Acum este teatru, acum e o operă nouă. Care în fața noastră este autocarul. Ce clădirea asta, banca asta, ce intrare are. Și clădirea din New York. Da, pe coță ăla. Hotelul Continental, să nu se cheamă. Scanderia a doua bancă mai importantă din Spania, care este chiar aici.